De obicei mă feresc să fac relație directă sau prea directă între omul care trăiește și omul care creează. Se spune deseori că ei sunt mai degrabă persoane cu totul diferite. Se salută, dar nu-și vorbesc, așa cum era și Voltaire în raport cu bunul Dumnezeu. Diana Condurache este un artist foarte volubil, foarte spontan în replici și lucrul acesta se vede și în strălucirea cu care face deopotrivă artă decorativă, pictură, dar face și modă. Am văzut deseori, i-am prezentat expozițiile cu sentimentul că intru într-un fel de relație privilegiată cu un artist care are o formă de dinamism interior, nu spun o agitație, un dinamism interior care îi asigură mobilitatea. Este foarte mobilă intelectual și foarte inventivă. Nu se sfiește să adune în compozițiile ei picturale, de pildă, și elemente sau materiale care nu intră în recuzita propriu-zisă a unui pictor tradițional, să zic așa. Ea găsește totdeauna posibilitatea de a face dintr-un ornament nu doar o parte a unei compoziții, ci chiar compoziția însăși. În felul acesta, socotesc că tipul ei de inventivitate, febrilitatea pe care o recunoaștem, o face ca de la o expoziție la alta să ai sentimentul că, rămânând ea însăși, de fapt se schimbă permanent. Are o formă de a reacționa la ceea ce se întâmplă în jurul ei, încât nu are prejudecata de a spune că doar culorile de un anumit fel sau, în general, materialele picturii trebuie folosite după standardele cunoscute de sute de ani sau mai de curând. Ea e creatoare de limbaj și de structuri, astfel încât modernitatea ei, fără să fie trâmbițată, este dedusă din tipul de limbaj și de instrumentarul ei plastic. Expozițiile recente, care au fost acompaniate de un public care o adoră aproape, ține și de felul ei de a fi. Un artist care trăiește în lumină și a rezolvat pe jumătate, să zic așa, imaginea în fața publicului. Iar permanenta stare de alertă atunci când compune imaginea ei, am spus cu o amprentă decorativă evidentă, arată că putem da răspunsurile pe care o societate în schimbare, poate prea tensionată în planul social imediat, simte nevoia să se regăsească în lucruri care să facă din clipa trecătoare un moment de meditație. Eu consider că pe orizontala generației ei, ea este un alt fel de lider decât este Felix Aftene, de care am pomenit în altă emisiune, dar au ceva în comun, un fel de neastâmpăr creator, încât soluțiile nu mi se par niciodată că mă iau prin surprindere. Aproape că le anticip și sunt solidar cu ea, pentru că numai forțând oarecum limitele perceptive ale omului obișnuit, putem produce în artă acel atât de des invocat nou, noutatea. Toți trăim sub zodia unei noutăți. Dar eu spun, noutatea trebuie să o acceptăm în măsura în care avem proporțional și înțelepciunea să recuperăm trecutul. Pentru că baza acestor lucruri, oricum, cum spunea cineva malițios, lucrurile fundamentale au mai fost gândite odată. Noi nu mai trebuie să facem decât să avem această voluptate a redescoperirii și a unei contribuții personale care să țină într-adevăr de ceea ce se numește cu un cuvânt pretențios creație. Noi ca oameni nu suntem creatori, creator este unul singur, noi suntem cei care prin voința lui traducem în concret, în vizibil, ceea ce el a gândit odată cu începutul lumii. Thank you.
Ăs mai glăh, în vălal găstah, an e doi de mici de, an alăh ce în hădăh. Thank you.
Tak da ta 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 ta